și cum cânti de fapt. Bage, dă-mi foc, rău. Trage, mă. Mersi, Marin. Ai venit cu baticon, de ce o freză din pula mea? Așa nebună cum erai nebuna mea. Bă, ce vreme lasă, ce de da? Bă, coapă de toaletă. Bă, mare de asta? Bună seara, domnilor șef. În seara asta v-am pregătit bufarină fumată, pe pat de slănină și un colț de pâine. Este singurul concurent care reușește să facă jurații să plângă. Știam eu că nu o să vă dezamăgesc. Ceau, Paște fericit. Paște fericit? Iubirea, azi mi-a trecut ciclu, știi, nu?